Efectuarea paracentezei, crearea unei comunicări directe cu cavitatea abdominală printr-o puncționare transcutanată. Bună ziua! Numele meu este Cazacu Dănuț, sunt asistentul medical ce vă va examina astăzi. Nu puteți confirma numele dumneavoastră? Popescu Ion, Și data nașterii? 13.05.1967. Mulțumesc! Sunteți de acord cu recoltarea de produse biologice? Da, sunt de acord. Astăzi vă vom efectua o paracenteză. Este un procedeu medical care presupune abordarea zonei abdomenului dumneavoastră pentru a elimina din lichidul pe care îl aveți din cauza bolii pe care o aveți în momentul de față. Deci s-a mai efectuat o paracenteză cu altă ocazie? Nu înțeleg. Aceasta implică o mică înțepătură, cât să intrăm cu acul la nivelul zonei abdomenului dumneavoastră, pe partea laterală stângă, și să scoatem lichidul care acum, din cauza bolii, îl aveți în cavitatea peritoneală. Este foarte important ca dumneavoastră să fiți relaxat, cald, să vă poziționați pe partea dumneavoastră stângă, deoarece să putem direcționa lichidul spre zona de puncție. Vă rugăm să nu vă mișcați în momentul în care să funcționăm și pe tot parcursul manevrei, deoarece orice mișcare poate duce la funcționarea altor structuri decât cele avute în intenție. Toată procedura poate dura și câteva zeci de minute. De aceea este important ca dumneavoastră să nu vă mișcați și să nu vorbiți, fără a ne tensiona înainte de ridicarea unei mâini, pe cât posibil, dacă puteți să vă abțineți să tușiți. Veți simți o mică durere de la înțepătură, dar aceasta va dispărea rapid. Și în rest, nu veți mai avea un alt disconfort major, doar cel creat de menținerea în poziții nemișcate. Este foarte important ca dumneavoastră să fiți relaxat, calm, să vă poziționați după cum v-am explicat eu, să eliberați de haine zona abdomenului. Foarte important să nu vă mișcați cât timp sunt cu acul în preajma dumneavoastră. Lichidul pe care o să recoltăm îl trimitem la laborator și în funcție de rezultatele pe care le primim,
Vom ști ce medicamente să vă prescriem sau nu. Ați înțeles bine manevra? Am reușit să vă explic tot? Aveți întrebări? Da, am înțeles. Nu am întrebări. Acetă în cantitate crescută, cu disnea asociată, trombocite 180.000, INR-ul 1,2, ca medicație asociată, controloc, paracetamol, Fortran. Vă știți alege la ceva, la iod, la cauciuc, la adezivul de neocoplast? Nu, din câte știu eu, nu. Tensiune arterială 120 cu 75 mm coloană de mercur, saturația 97% în aer atmosferic, temperatura 36,4. Vă rog să vă eliberați de haine zona abdomenului. Ce contraindică efectuarea puncției prin riscul de a disemina intraperitoneal agentul infecțios existent la nivelul leziunilor tegumentare. Vă rog să vă așezați pe partea stângă, cum v-am explicat anterior. Această poziționare este optimă efectuării paracentezei, deoarece pe partea stângă colonul este poziționat cel mai posterior, ansele intestinale, prin caracterul alunecos al seroasei peritoneale ce le învelește,
fug din calea acului de puncție, iar prin decubitul lateral deplasăm lichidul abdominal înspre zona de puncționat. Explorarea ecografică abdominală se asociază sau chiar poate înlocui acest proces de examinare clinică obiectivă pentru determinarea locului de puncție prin paracenteză și precizarea definitivă a punctului de abort. Pentru a realiza decontaminarea chimică, soluția alcoolică iodată și mecanică, ștergerea prin mișcări apăsate în sens helicoidal a tegumentului. Solicitarea de a fi servit de către un coleg medical prin expunerea, deschiderea și prezentarea conținutului steril al pachetului cu seringă și ac, ce vor fi astfel atinse direct doar de cel ce efectuează procedura prin intermediul mănușilor sterile, menținând astfel la minim riscul infecțios al procedurii. Vom începe paracenteza, veți simți o mică înțepătură. Vă rog să nu vă mișcați.
Mai rezistați un pic, vă rog. Aproape am terminat. Acum scoatem din lichidul care vă încurcă să respirați bine. Mai rezistați un pic, vă rog. Aproape am terminat. Acum scoatem din lichidul care vă împiedică să respirați. Țineți apăsat, vă rog. Gata, am terminat. Ați rezistat foarte bine. Bravo. Acum vreau să vă întoarceți pe partea dumneavoastră dreaptă. Poziționarea pacientului în decubit lateral drept va reduce presiunea lichidului asupra traiectului de puncție abdominală, favorizând închiderea acestuia fără complicații. Persistența soluției iodate la nivel tegumentar, în afară de aspectul inestetic pe care îl asociază, expune și la riscul apariției de fenomene iritative locale. Acum vă trimite probele la laborator și vom ști mai multe despre boala dumneavoastră și ce trebuie să facem în continuare. Mulțumesc, am terminat procedura. Puteți să vă reîmbrăcați. Mulțumesc. Ca să revin la dumneavoastră peste aproximativ 30 de minute când o să facem altă procedură medicală. Bună ziua!